Aici este punctul, granița între Italia, Austria, gata, Austria 1 kilometru. Aici ne anunță că trebuie să luăm Veneta, Austria la 500 de metri. Și asta e Austria. Hai să-mi fac piciorul și frumos. Înainte aici era vamă, dar tare, tare de mult. Acum aici este un punct de trecere. Dar nu și de control.